Salutare, Alex! Bine te-am găsit! Salut, Andrei! Salut! Alex, aș vrea astăzi să discutăm puțin despre istoricul companiei, despre Profit Point. Dacă vrei să ne spui câteva detalii despre evoluția companiei, despre cum erau lucrurile în prezent și, cel mai important, ce se întâmplă în prezent, cum erau lucrurile în trecut, îmi cer scuze, și ce se întâmplă în prezent. Andrei, Profit Point din 2005, de la momentul nașterii, a suferit câteva transformări. Undeva până în anul 2017, Profit Point colabora cu un fond de investiții și recruta la momentul respectiv trader pentru acest fond. Cursanții noștri, pentru a fi angajați, erau nevoiți să susțină o testare, niște condiții draconice, dar chiar și în condițiile astea, cursanții reușeau. Asta până în anul 2017, când testarea și condițiile pieței, vorbim despre o piață foarte puțin volatilă, au făcut ca tot mai puțin cursanții noștri să reușească acele condiții. Moment în care veniturile companiei noastre au început să scadă. Și atunci a fost o primă transformare radicală a conceptului. În 2017 am renunțat la absolut orice colaborare cu acest fond și ne-am îndreptat atenția către educația financiară și către oameni dornici să se educe din punct de vedere financiar. Și aici discutăm de cam toate ramurile educației financiare, pentru că vorbim despre un curs de educație financiară generală în care discutăm despre active pasive, despre robori, despre credite, cursuri despre pensii, cursuri despre asigurări, cursuri despre imobiliare, ca să ajungem până la aspecte extrem de aprofundate, până la zona de investiții. Toată activitatea grupului Profit Point se desfășura exclusiv în mediul offline, pentru că avem prezență fizică în cele mai mari orașe din România. Vorbesc de București, Constanța, Timișoara, Iași, Cluj, Brașov, cu birouri fizice, cu săli de conferință, cu săli amenajate pentru cursurile practice. Practic, vorbim despre un concept în care educăm. Suntem un fel de școală pentru bani. Am putea să spunem, Alex, că până în 2017, datorită acestei colaborări cu fondul de investiții, cu Optimum Invest, persoanele care se adresau companiei întâlneau o oarecare dificultate. Mă refer la condițiile pe care ei trebuia să le îndeplinească la testarea finală. Iar în momentul de față, nu mai există această colaborare pentru că Profit Point a decis să ofere exclusiv servicii de educație financiară celor interesați din motive personale, să spunem așa, nu neapărat cei care își doresc o angajare în domeniu. Da. Astăzi lucrăm doar cu români interesați de diverse aspecte financiare, de la probleme cu economiile, probleme cu gestionarea bugetului personal, până la, după cum am spus mai devreme, strategii de investiții, strategii de diversificare a portofoliilor. Alex, toate astea se regăsesc astăzi în paleta de instrumente ale brandului și a businessului Profit Point. Aș vrea să te întreb despre oamenii pentru care sunt potrivite
să spunem așa, aceste servicii. Și mă refer mai exact la cursul de educație financiară, la cursul de investiții. Spune-ne, te rog, se adresează aceste cursuri exclusiv persoanelor care au ceva cultură investițională sau se adresează tuturor persoanelor interesate? Andrei, cu siguranță se adresează tuturor care au o singură sursă de venit. Aici discutăm atât despre antreprenori care au un business, un business care este principala lor sursă de venit și singura de altfel, angajați, studenți. Deci, cu alte cuvinte, discutăm despre un curs care se adresează în primul rând persoanelor care nu cunosc absolut nimic despre educația financiară. Tocmai pentru că acest curs este format pentru a forma o cultură de la zero. Practic, dacă la finalul pregătirii omul va fi în stare să scrie un eseu, noi începem de la A, B, C. Am întrebat pentru că eu personal cunosc foarte multe cazuri și foarte multe persoane care mi-au spus: domne, eu nu am o pregătire de specialitate, sunt într-adevăr interesat, dar consider că este un domeniu destul de complicat pentru mine. Andrei, avem nenumărate exemple chiar și în cadrul companiei. Unul dintre aceste exemple sunt chiar eu, fost sportiv de performanță, care nu am făcut nimic legat de economie, finanțe, bănci. Avem foști oameni care au lucrat pe vase de croazieră, în HR, diverse activități desfășurate, dar cu ajutorul cursurilor au reușit să își formeze un vocabular, să înțeleagă niște mecanisme ale economiilor mondiale. Cu alte cuvinte, procesul în sine te formează. Te formează de la zero. Am înțeles. Deci, practic, orice persoană care este interesată, cu condiția să aibă o atitudine deschisă spre a învăța, să spunem așa, cu responsabilitate și perseverență, poate să aibă încredere și să acceseze serviciile de educație financiară. Andrei, totul corect și trebuie să spun că chiar și momentul actual în care noi ne vedem, vorbim, este un nou upgrade al activității Profit Point, pentru că odată cu data de 15 martie 2020 am fost nevoiți să renunțăm la a mai aduce cursanții în incinta birourilor și să ne desfășurăm activitatea în mediul online. Numai noi știm ce a fost timp de câteva zile în care nu aveam absolut nimic din punct de vedere logistic, nu aveam procesele formate în birouri pentru a ne desfășura activitatea în mediul online. Și dacă la început am fost stângaci, am ținut cursurile inițial pe Skype, abia apoi am cumpărat licențe pe Zoom. Ușor-ușor ne-am adaptat situației și astăzi o putem spune cu mândrie că am reușit să ne reinventăm, să ajustăm tot business-ul nostru realității de astăzi, să nu mai ținem cursuri offline și întreaga activitate să fie în mediul online. Ăsta este motivul pentru care și canalul nostru de YouTube a fost lăsat în paragina ta timp, pentru că nu am avut nevoie de el. Oamenii veneau la birou, ne cunoșteau, vedeau cine suntem, unde suntem. Ei bine, astăzi cursanții noștri au nevoie să ne cunoască, au nevoie să ne vadă, au nevoie să vadă cum gândim, au nevoie să vadă ce specialiști suntem, au nevoie să vadă ce rezultate au cursanții noștri. Și tocmai din acest motiv, în momentul de față, lucrăm intensiv la a crește în această zonă, întrucât suntem conștienți
de întrebările pe care cursanții noștri și le pun și noi vrem să le oferim transparență totală. În legătură cu faptul că activitatea s-a mutat în online, cel puțin în ultimele luni. Eu personal văd anumite avantaje, dar aș vrea să cer ție părerea. Consider că este util ca omul să acceseze serviciile de educație financiară online și mă refer exclusiv la această perioadă. Deci mă refer la contextul epidemiologic. Andrei, ultimele 6 luni de zile nouă ne-au demonstrat că nu există nici măcar o diferență între rezultatele oamenilor pregătiți în mediul online și rezultatele oamenilor pregătiți în mediul offline. Ne-am asigurat, din toate punctele de vedere, că oamenii au parte de exact aceleași servicii, de exact același tratament. Din acest motiv am continuat să avem întâlniri săptămânale cu ei în mediul online. Am continuat să avem analizele de piață în fiecare zi de luni în mediul online. Deci, cu alte cuvinte, din punctul meu de vedere, în primul rând, cursanții noștri sunt mult mai câștigați, întrucât câștigă foarte mult timp. Avem astăzi cursanți care aplicaseră la cursurile noastre anul trecut și pentru că la momentul respectiv timpul era foarte, foarte strâns, ei nu reușeau să ajungă la cursurile noastre, plecau de la muncă până găseau loc de parcare, ba trafic, ba nebunie prin oraș, nu ajungeau la cursuri. Și uite că astăzi ei au reușit să participe la cursurile noastre. Unora le pare rău că nu au venit de anul trecut, astăzi, aflând de fapt și văzând la ce nivel pot să ajungă, dar strict pentru a-ți răspunde la întrebarea pe care mi-ai adresat-o, spun că din punctul nostru de vedere nu este nici măcar o diferență între procesul educațional din online versus procesul educațional din offline. Alex, am discutat la început despre, să spunem așa, istoricul companiei și ne-ai făcut o trecere cu privire la modul în care compania își desfășura activitatea. Ce, dacă se poate, o astfel de întrebare, ce vă propuneți pentru anul următor? Ce își propune compania Profit Point pentru anul următor? Rămânem în online? Ne mutăm în offline dacă contextul o va permite sau dezvoltăm un sistem hibrid, cum îmi place mie să spun. Andrei, astăzi pot să spun că ne focusăm total pe activitatea online. În funcție de cum vor evolua lucrurile, mai mult ca sigur vom regândi toată strategia de dezvoltare a business-ului. Dar mai mult ca sigur în viitor va fi un model hibrid în care vom oferi și servicii online și servicii offline. Pentru noi, situația actuală a deschis noi oportunități, pentru că am ajuns în orașe în care nu aveam prezență, Sibiu, Tulcea, Brăila, Craiova, Suceava, Târgu Mureș, Oradea, unde noi nu avem birouri, dar prin prezența online am reușit să ajungem și în aceste orașe. Și spre surprinderea noastră, români dornici de educație financiară. Dacă e să ne propunem ceva și de care ne vom ține din adins să reușim, este să oferim cele mai bune condiții educaționale cursanților noștri. Să le oferim cele mai bune servicii, să ne asigurăm că platformele pe care ei susțin cursurile practice sunt de cea mai înaltă calitate, pentru că, de fapt, suntem foarte atenți în a ne alege colaboratorii, suntem foarte atenți în a menține niște standarde extraordinar de ridicate în tot ce înseamnă conceptul Profit Point. În legătură cu aceste standarde despre care ne vorbești, aș vrea să te întreb cu privire la cursul gratuit. Chiar dacă este un curs gratuit, știu că există acolo anumite condiții de participare, știu că trebuie să existe un respect, să spunem așa, reciproc. Vrei să ne menționezi despre importanța acestui set de reguli în ceea ce privește cursul introductiv?
Andrei, caiet pix, cameră pornită, prezența unui birou. Noi facem educație, Andrei, și nu tratăm educația superficial. Dacă avem cursanți care o fac, ne asigurăm că le atragem atenția și la un al doilea incident preferăm să-i scoatem din cursuri, pentru că, în primul rând, este o lipsă de respect față de noi. Ținem foarte mult la anumite principii și considerăm că educația, stând întins în pat, mâncând pizza și butonând telecomandă, nu se poate face. Asta e părerea noastră, astea sunt principiile după care noi ne ghidăm și de asta spuneam că cumva calitatea și rezultatele cursanților noștri pleacă și de aici, prin seriozitatea și implicarea lor.